vulpe blestemată, vulpe vicleană! Mâine e vinderea țiganilor. Vă ta a fost citit răbojul. Dita-l mare! Am văzut cu ochii mei, toți suntem scriși acolo. Pe tine n-or să te vândă. Păi de ce? N-o să le dai tu voie? Fugim de aici, amândoi. Când? Tu să știi, Leanco, dacă e nevoie, pentru tine fac și moarte de om. Tu? Da, eu. Leanco. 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 Ce ai? Nimic. Lasă-mă. Uite ce bine se vede. Nu vrea să treacă mușcătura ta. Ai dinți de lup. Ce-s eu, icoană de mă tot săruți? Icoană? Te doare? Nu. Să porți și tu semnul meu cu tine, până la moarte. Meu, de ce mi-a stricat visul, bre? Așa vis, odată la 10 ani se pogoară, bre. Ia vino în coapă, taie. Ia dă biciu. Să mai strici tu visul omului, pupă. Ce-ai făcut, bre? Nu mă lărica, mătii! Dezleagă așa, frate, cât se gâtuie! Fraților! Ce parastasul, mamii voastre? Ce, fraților? Hai, sile! Iată-i! Ăștia-s pe capul nostru, fraților. Lumânarea? Lumânarea, mișcați-vă odată! Banda lui Tom Alistar? Bun. Tom Alistar a rămas dator statului bir 30 de galbeni pentru anul de față și 30 galbeni pe anul viitor. Blagorodia nostru are dreptate. Asta nu-i mult. Dacă am avea... La Hotim, la Iar Mă Rog, ați cântat? Ei? E cărică și puturică, tăticule. Atât. La Mihăileni, la Mort, ați cântat?
pe colivă și nu trez pentru gloaba asta. Colivă mamei voastre, potlogarilor. Da, la crâșma lui Vasca Muscalu ați cântat? Pe vânătăi și ghionduri, bătaie crâncene, la cuțite. Buzunarele pe dos, chemirele la pământ, soalele jos, iute. Așa, așa. Bun. Oameni buni, alăturea cu răposatul. Nu se cade. E mare păcat. Știr! Ia scripca mortului cu tine. Vreo trei chefuri scoatem la pe ea. Scoatem, să trăiți. Toma Alistar făcea minuni cu scripca asta. Înnebunea lumea cu ea. Iartă-ne, Doamne, păcatele noastre precum și noi. Nu te codi! Cine fură de la mort, Știr, băiete! Noaptea visează strigoi și se udă! Cristel, s-a mărăsit. Ia că așa mă băjicuriți. Râzi, tihanea fluisită! Lasă-mi! De ce dai rom? Oprește! Ce caști ochii, scoate cămașa că-ți scot sufletul. S-a terminat cu banda lui Toma Alistar. S-a zis. Ascultă, Dragomire, să vă răspândiți ca potârnichile. Că dacă vă mai prind grămadă și cu birul neplătit, vă putrezesc cu oasele în beciul vătășiei. Asta vă spun eu, porucicul Iermurati. Să trăiți, porucicul Iermurati. Călăraș! Aoleu, ferească-vă, Sfântul! Să mai picați în cale! Hai, mie. V-aș răstigniți! Nu mai pot. Hai să poți, dingă. Să ia naibă de lăutărie. Fug. Totuna, fug. Și nu mă mai prindeți. Unde fugi, măi, dingă? Așa-i piesa, așa-i muzica. Tu ești om cu pecete pe frunte, măi, dingă. Noi toți suntem pecetuiți ca vita, cu fier roșu. Și asta e mai rău ca orice blestem. Uitați-vă, cu răluțele. Bănișoarii noștri, măi! Uite-i! Uite-i, chefiri și nivătămați! Mulțumesc, mulțumesc, tăticu! Mulțumesc! Ține! Aici stă el tău! Hai, bre, tingă, nu mai smior, că e atâtea. Te faci de râs, bre. Dă-te, bre, cu durerea. Cine s-a băgat în ora asta? În ora asta piere. S-o știi de la mine, bre. Greșește, Alistare. Tu ai s-o tâirâi până la capăt. Eu, cum strâng banul, m-am rupt de voi. Îmi cumpăr pământ. Auzi? Un petic măcar. Al meu să fie. Crezi? Cred. Mâinile! Uitați-vă la mâinile voastre. Ele nu sunt în stare să țină nici coarnele plugului și nici pușca. Noi toți suntem cu pecete pe frunte. Eu treaba asta o știu de mult. Uitați-vă la mâinile voastre. Uitați-vă. Thank you.
ușa Tomii. Așa mă asculți. Frumos. Nu te teme. Nu te bat. Dă-o. Am să-l dau la covălie. Să facă topoare, cuțite și cercei. Să-l caute lumea cu lumânărica. Să aibă parale. Îmbracă-te. Degeaba, frate Toma, tot pe lui o să iasă. Zadarnică stradania. Văd scris pe frunte, văd. Pecetea sorții, zodia. Eu nu văd niciun semn. Să-ți fie de bine. Și pe el îl cheamă Toma. Auzi? Toma Alistar, de altfel ca și pe tine, el îți va moșteni scripca și te va birui și se va ridica deasupra noastră și falnic va să cânte, văd. Da. Păi fi tu goarna lui Dumnezeu, măi Iancule, dacă proroc nu faci două cepe de gerate. Mergem, Toma. Cam asta-i povestea. Du-te, nu te teme. Hai că nu mușcă. Ăsta nu mai e lup. Lasă-l. Sperie degeaba copilul. Să fie om călit. Să treacă prin viață ca sabia. Asta, pano, melco, dă băi, îngheață buricul. Nunta e bună pe orice vreme, Iancule. Cam cât ne pui în palmă, pano, melco? Câte un galben de căciulă, măi, deșcă. Câte unul singur? Da ce, nu vii de ajuns? Și lui Toma Alistar cât îi dai? Cu cine te pui tu, băi, netrebnicule? Cu pan Alistar? Și totuși cât? Ți-ți-o fi și atât. Numai lui pan Alistar dăm 5 galben, că e ober muzicant pe toți munții. Pano Melco, muzica, femeie și munții să nu-i prețuiești cu banul că faci mare păcat. Așa e, așa. Muzica nici cu banii lui Franț Iosif nu o cumperi. Păi de, muzica e coană mare, costă scump. Nu mă chinuiți, urcați odată, plătesc cât vreți.
Uite, lăpușorul. Mai încet, copii. Cine v-a chemat aici? Am venit să-ți vedem lăpușorul. El nu vrea să vă vadă, așa-i cuțulache. Cărați-vă de aici. Cărați-vă. Ce vreți voi de la mine? Dăruiește-ne lupul. Să vă dau lăpușorul? Pe asta nu vrei? Feriți-te el! Dați-mi drumul, prestimați, mă vreau să vă arăt eu, bău, ies eu de aici. Dați-mi drumul, dați-mi drumul, vă spun ce mă cazi pe picioare, dă-mi drumul! Ne dai lupul sau nu? Las că scap eu de aici și vă dau eu vouă. Dacă nu ne dai lupul, te scoatem afară. Să te râdă toată lumea. Tămiță, tămiță! Vă ia durăciune și cocosiță. Bine, blestematilor, mă las bătut. Poftim, luați-vă lupușorul. Slăboziți-l. Toma! Toma! Așadă-te. Tot de șotit ți-ai, frate. Taic tău, Toma Lestar, a murit. Și deșcă ursarul a murit. Și eu eram cât pe ce să... Rămâi cu mine. O să rămâi cu mine cât o să vrei. S-au prăvărit peste noi zăpezile. Veneam de la nuntă. Colacii în bâtcă pentru tine. Mm-hmm.
serios? Cine-i starostă de bandei? Eu, Toma Alistar. Stai frumușel, drăguță, și numește pe ceilalți. Ian cu baba. Îl știe toată lumea după poreclă. Trâmbița lui Dumnezeu. Ați auzit de el? Ce mai trâmbițaș, luminăția voastră. Ciupe, inima albastră. Ține isonul pe la cununii și țintirime, dacă o fi să vă trebuiască noi... Dărdăilă. Cum? Dărdăilă. Dărdăilă și mai cum? Dărdăilă și gata. Dar pe tațu, cum l-au chemat? Nu știu, n-am avut. Ne-a lepădat de mici. Da, lepădat-o, așa scrie. Lepădat-o, să trăiți. Numere? Ăsta-i Costache Mutu. E mut de-a binele, luminăția voastră. Mare baftă pe el, l-o scutit țarul de biruri. Întocmai. Dumneata? Eu? Da, da, dumneata. Grosus der Baron von Kerkeli Simental. Cum? Să-mi ducă limară de aici, din Căprești. Votre excellence! Eu am cântat la toată Europa și Europa plângea. Iertați-mi, luminăția voastră. Gura! Dankeschön, bitteschön. Stați frumos și luați aminte de ce vă zic eu. Lăutarul, rătăcitor pe drumuri, nu poate lua fată de om bun sau boier. Dar poate, poate. Căci unii ca aceia sunt batjocura lui Dumnezeu și a oamenilor. Și nici la țintirime nu se vor hodini la oaltă cu prea credincioșii, ci prea la margini și la spovedanie vor fi cei de pe urmă și tot cei de pe urmă la slobozirea păcatelor. Ne legăm cu sucușenie să plătim bir în tot anul, căci cei de se vor înlătura, ei va mistui focul.
plouă tot, în jurul fiarei. Arom, aizea, primește de moarte. Pupico, tu crezi că stai lup? Asta e javră nespălată. Mar, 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 cilindru, mar, cetățeni și concetățeni, începem. Buzunar, băițaș. Binevoiță neonora! Sergio! Trăiesc, călăutare! Magnific! Charmant! Adorabil! Omul ăsta când plătește, nu se uită la bani. Aici mâncăm și bem pe săturate. Aici n-o călcat picior de jandarm de pe vremea lui Alexandru Macedon. Foc! La moară, la negostin, ia-n-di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 n
Din călcarii să bea vin. Put
te-a mort. Gheorghe Negostin! Băi, Gheorghe Negostin! Vă da proste de ospăț. Miroase a coptură, a pânică proaspătă. Da. Am mâncat de ne-am spetit. Gheorghe! Gheorghe Negostin! Lăutari, care va să zică? Păi ce, nu se vede? Se vede. Se vede de la o poștă. Umblați prin păduri după ciupeală. Că n-o fi pădurea mea tale. A mea. A mea, nene. Și-a cui banda asta? Ai? Alu, Alistar, căpitare! N-amăgești? Aoleu, mă, căpitare! Din noi nu recunoști, mă! Ah, certați cu legea. Ce avem noi cu legea? Ea-i pentru cei ce-au scris-o. La noi aici, în bărlogul lupilor, vin numai cei cu umbră în suflet. Și mata, cine ești? Că grozav mai arăți. Radu Negostin, Marte Ciocoilor, nesomnul jandarmilor. Olo! Să avem iertare. Vă plac, vorba? Ne place, tăticule, mă întreb. Radu Negostin? Nu seamăn? Păi, te-a mai făcut, bă? Mi-a intrat sarea în păr și în piele. Și Gheorghe, unde-i? L-au dus la Ocne, în locul meu. Eu am fugit. Am fugit bădie Toma din fundul iadului. Și matale, frate bun, te-ai făcut morar în locul lui. El zăloc și mata morar. Da, morar. Numai că la mora asta se macină oase de ciocoi și jandarmi. Și curge făină roșie, Toma Listar. Râdeți, bre, să nu creadă că ne-am speriat. De ce sunteți așa de galbi, mă? De foame sau de frică? Ce de una și de alta. S-au speriat sărmanii lăutari. Păi moara e încoace, unde v-ați pornit? Avem greu în mare. Măcinați-l. Foc este, apă este, slavă Domnului. Mulțumim. Reci. Băi, vârtați, eu zic că-i tamam vremea să o ștergem. Încotro, lăutari. Îndrăzniți. Potiv lui Gaul în moară și o șterge prin trânsa. Cine e voinic, voinic, iese noaptea la polnic. Fără băț, fără de nimic. Numai cu palmile. Făina miroase a braste, adun brave. Adun bani. Dacă nu pentru pământ, atunci mă fac morar. Numai morar. Ei, nu mă dur să te sărut, băi dragi. Ai nevoie de parale, dacă ai la vreu pistoale. Îngăzare, măi, măi. Am văzut! Radule, mâine dimineață la Vadul Negru. Și dacă-i vicleșug? Câte 10 vieți, Radule, pe una de-a noastră. Așa e. Mâine dimineață mergem să-l întâlnim pe Gheorghe. Stăpânire cere în schimbul lui 3 oameni. Păcatul e al meu. Merg eu? Tu mergi, Hramine? Merg. Îndoi cu anafură.
Doamne, iartă robii tăi, Doamne, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Ani. Poftim, arătările Domnului. Să nu vă scuturați, îngerașii mei. Parcă sunteți coborâți din rai, numai care pioarele vă mai lipsesc. Să-mi cânțați toată noaptea și toată ziua, pentru cât mi-a mai rămas să trăiesc, să-mi cânt, să mă satur. Potirul ăsta l-ați găbjit din vreo sfântă biserică? Jefuiți lăcașul Domnului? Noi? Nu! Aici ai luat cu împrumut de la părintele Misail, zeucă! Ce-am stat noi cu pistolul în burta lui? Cum ne-a văzut, ne l-a dat! Să-i spui lui Mutu toată treaba asta. Voastră, cu doi nu merge. Frumosul mai ticluiește arhimandritul nostru. Al naibii lăutari. Al naibii. Stau bine și cu Dumnezeu și cu dracu. Păi ăștia suntem noi, episcope. Satarele Domnului. Mă dau prins. În schimbul lui frate meu, Gheorghe, de ce nu mănânci? Mănânc. Tot le-am făcut dreptate, ciocoi. Băieții ăștia merg la moarte ca la nuntă. Ordonați pregătire de luptă. La ordin, domnule capitan. Compania întâia. Compania a doua. Ascultă comanda. Nu iau, că eu stăm de-acu la spate. Îi pândeam pe toți vreo șapte, așteptam. Încărcați! Ur! Și să vezi deodată, frate, ce coi mă întreabă. Acte! Eu le arăt măciuca în spate să șetească, dacă poate.
Ce păi m-au năvălit, pâtcă-n ei mi-am prăvălit, pâtcă-n ei... De ce v-ați oprit? Lontele până aici nu ajunge. După mine, lăutări! Trei la cap, trei la picioare, doi îi iau de subțioare. Eu pe toți am ridicat, de pe mal am aruncat. Drept în apa prutului și-au dat ordul lui. Ascultă, Gheorghe, la prima mișcare suspectă, un glonț în ceafă, ai înțeles? Fratele stai, ține pitacul acesta, să cumpiri lumânări și roagă-te pentru mântuirea sufletelor noastre. Mai zi! Vasile, ăsta e. Da, să trăiți. Ești sigur? Nu te înșel. Sigur, să trăiți. Bine. Eu aș comanda odată foc și aș isprăvi cu toți tâlharii ăștia. Ne-am dat cuvântul de onoare. Onoare? Onoarea e ceva foarte relativ, domnule capitan. Țărdan, aruncă pistoalele! Mai tare, mai tare, lăutari! Vezi, Gheorghe, bagă de seama. Marș, Opincă! Păzăște-ți capul, frate. Să nu te dai. Nici moarte, frăție. Fraților, voi știți cât ține o viață de om? Nu știți. Iată, atât. Primește, Doamne, și ocrotește prerobii tăi, Haramin, Anafor, Radu Negostin.
aici? Lasă-mă, nu-mi dați exact. Să trăiești, cumpane. Să rog mână, colaș. Vă place, mă? Foarte place, frumos. Cum să nu ne place? Păi așa de frumos cârțâie corașule. Uite, v-ați trăit raiul și v-ați mâncat mălaiul. Acum e altă muzică. Acolo, în Europa, la Paris, se face muzica cea mare, cea adevărată. Boierule, ia uite de matare mai bine încoace. De mine nu-ți amintești de fel? Ia trage-mă ta cu ochiul spre mine. Nu, meștere, te văd pentru întâia dată. Boierule, când erai dumneata mic, cine-ți făcea drâmbe și fluiere? Ai? Când v-a trimis boierul cel mare la învățătură, tocmai în Franța! Păi? Păi nu, dumneata, l-ai rugat cu lacrimi în ochi? Să mă lase. Să merg și eu să vă fie mai vesel printre străini, hai? Cum îmi amintesc? Căpinceață. Tu ești Toma Alistar? Eu sunt, boierule, eu sunt! El e! Papa ținea la dumneata? Ținea. Ai cam îmbătrânit. De, boierule, nevoile noastre... Ca ploile de primăvară. Înțeleg. Hagibec, condu-i pe oameni la bucătărie să mai mănânce ceva, să se încălzească. Dacă le place slugilor, n-au decât să le cânte. I-aș mulțumit. Să ne trăiești, boierule. Să rămână. Am venit cu altceva. Ei, poftim, dar mai repede. Boierule, sărăcie cu lustru. Nici de bir nu mai avem bani. Tatăl dumitare, boierul cel mare, mi-a dat hârtia asta albă pentru zile negre. A zis boierul cel mare că în ceasul cel mai negru al vieții mele să vin la el, ori la urmașii lui, să schimb hârtia asta pe un sutar de galben. Așa au zis boierul cel mare să fie țărâna ușoară. Ia dă să văd. De unde atâta bănăret? Ce-s eu, tâlhar, monșar? I-o lăsa boierul testament cu limbă de moarte. Să nu se atingă nimeni de ei. Nici urmașii. Eu așa ceva n-am auzit și nici n-am citit. Boierul Cernea nu putea să mintă. Adică mint eu? Eu așa ceva n-am spus. Neobrăzaților! Hagibec! Poate nu acum. Poate altă dată. Altă dată. Bine. Ce faci, boierule? Calci jurământul tătinelui. Ăsta e lucru de blestem. Ca să dormiți liniștit la noapte și fără iluzii de șarte. Auzi, monșarule? Pleacă! Plecați de aici! La sapă cu voi! La păscut porcii! L-a tăiat sare! Vremea voastră a trecut și n-o să se mai întoarcă niciodată! Come on!
opriți-vă! Opriți-vă, pilot! Nu vă băgați! Ce vreți? Opriți-vă, nu vreau! Vă dăgăriți-vă deodată! Până la urmă, crerai că nu mi se aude nimic! Aduceți-vă! Ce sus, nu vă dăm nimic! Nu vă dăm! N-am! Sărbună, coane! Faceți dumneavoastră ce știți cu ei, că eu nu mai pot face nimic! Conașule! Conașule! N-aud nimic! Opriți-vă! Mi-a furat-o hoțul! S-a dus podoaba noastră! Podoabă, nepodoabă? Dar s-a dus de bunăvoie, ai? Azi zervecatul cu blestemata lui din scripcă! Uscai sarmâi, le-a scos-o din minți! Ei bine, mă, și ce vreți acum de la mine? Să vă aduc eu, mă, ai? În genunchi te rugăm, boierile de doi cai, de cei, de cei aleși să-i încalce tete și cu scorobete și să-i aducă pe anticriști înapoi! Nu ne lăsa, boierule! Să-mi crapi ochii, boierule! Te aducem, numai decât te aducem, ca vântul! Dă-ne cai, conașule, că o să te pomenim și după moarte. Dă-le cai, măi, Ivașcule, ca o nebunic cu totul. Și o să ne ieșim și noi din minți împreună cu ei. Fiede de ochi. Dacă bufnița, poți? Ca bufnița? Da. De ce mă scui? Să nu te pălească piazarea. Că dacă dă de ochi un tine, e jale și prăpăd. Și cam să te vrăjesc eu, ca niciun duh negru să nu se lege de tine. Roșu ghioc de dragoste și noroc, ghioc de patimă și foc, duhuri credincioase de ape și păduri, ascultați-mă, tăciune și zgură, prefacă-se cel ce vine cu ură, ascultați-mă, duhuri, suie, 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 flăcăruie și fă-te vâlvătaie, cărăruie pentru dușmanii lui Toma Listar, crăpalea rânza și uscali s-ar limba în gură, face-li s-ar ochiiască, muia-li s-ar ciolanele. Vrăjește, Leanco, ca să iasă pe a noastră. Ca să ajungem sus în munți la casa lui Iancu, baba, lăutarul, prietenul lui tata. V-am devoit, vă, voceilor. Ei, și? Și
Mi s-a făcut dor de verișoara noastră și-am picat în zbor. Uite că ne găsirem. Nu v-ați așteptat. Veniți și noi. Așa-i, mă, teto. Secioră! Asta-i pentru că Dumnezeu e mare, dar pământul e mic. Ce vreți de la noi? Ce vrem? Nimic. Cuvântă, școrobete? Ce-ți trebuie ție, găcioală țigancă? Ia-ți găcioală moldovancă și ușchion. Hai vino. Cucurecu! Măi, tete, tu o să mor de prostie la ușa cortului. Să mergem. Măi, tete, eu vă dau un ban de argint. Nu mai spuneți-le că ne-ați pierdut urma. Bine. Ai tu bani de argint. Nu crezi? Ai, Sechio! Săriți-o, roche! Crăpăți de șapte! Vedeată-și pe năsălie în ziua de nuntă! Să-ți curgă pleaua din cap, Sechio, pe nas și pe gură! Одиски со кришмен рай, хай, хай, він дуже чинел, вянуся майдуть, хай, хай, він мой дуже чинел, вянуся майдуть. Dumnezeu cât e de mare, șade piumbul toi calare, хай, хай, він мой дуже чинел, вянуся майдуть, хай, хай, він мой дуже чинел, вянуся майдуть. Chiar și-n spăta paraschivă s-o făcut și e bețivă. Hai, hai, vinu-i dulce, cine-l vea nu se mai duce. Hai, hai, vinu-i dulce, cine-l vea nu se mai duce. Iar cei 40 de sfinți umblă cu butoi un dinț. Hai, hai, vinu-i dulce, cine-l vea nu se mai duce. Hai, hai, vinu-i dulce, cine-l vea nu se mai duce. Hai, hai, vinu-i dulce, cine-l vea nu se mai duce. Hai, hai, din lui dulce, cine-l vea nu se mai duce. Hai, hai, din lui dulce, cine-l vea nu se mai duce. Hai, hai. Trage, nu jeli. Voia părinților, voia lui Dumnezeu. Arde-i, vladică! Câte? 20. Оба!
muncești. O să vă amintiți voi fuga asta toată viața. Lume, lume, soro lume, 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 soro lume, așa lumea trecătoare, unul naște, altul moare, lume, soro lume, cel ce naște pătimește, cel ce moare putrezește, lume, soro lume. Când mi-o bate scândura, lume, soro lume, când mor băga în mormântul și noi mai fi pe pământul, lume, soro lume. De lacrimă. Eu când aud muzica asta, îmi vine să-mi iau lumea în cap. Nu mai știu nici cine sunt, nici unde mă aflu. Ia zi, alistărașule, una ca dulceața asta de cireși sălbatici. Când dulci, când amărui, să-i placă boierului. Poftește, Chir Andrealis. Costache bătrânul i-a cântat lui Pușkin la urechi, în casă la generalul Orlov. Și pentru băieții de dobă ce se chemau decembriști, foc erau, cremeni, oameni. De ce sunt triști, husarii maestății sale? Husarii dumitale, mai bine zis, mătușico, decât ai țarului. Ai mei și ai milostivului împărat. Husarii maestății sale tiranului. Nu e prea îndrăzneț? Thank you.
Monarhul, precum și autocrația, sunt în continuă desăvârșire. Monarhia, așadar, poate conferi... Monarhia nu poate conferi nimic. Ea poate doar uzurpa. Da. Domniile voastre au auzit cândva răpăitul tobelor în ceasul execuției. Catarsis, precum spuneau strămoșii mei, elinii. Catarsis. Cuvintele nu costă nimic. Bea, frate. Șapte cănin albe, cerul țăr, cerul țăr. Saltăm în sus de șapte ori, șapte ori. Bem de șapte zile până în zor, până în zor. Trec 80 și vior. Inim, Doamne, zilele, vinul și copiile ne struna lăutarilor. Zi, frate, că mor! Iar cine se va clătina, clătina, cine ziua opta nu va bea, nu va bea. Excelență! Ce? E pui de lele. Excelență! Hai, spune-le! Dați-i voie să vadă lumea și lumea să-l vadă pe el. Ce-ți veni, husarul? Nu, nu e un capriciu. Poate e cel mai bun lucru pe care îl faci în viață. Păi eu nu țin pe nimeni cu deasilă. Mersi! Sărută mâna! Sărută mâna, zi! Drum bun, alistărașule! Alexei, dragă, cale bună! Țin te brează în șa! Husarii rămân husari și la Viena și la Budapesta. Cale bună! Grăbiți-vă! Se strică vremea! Satana! Ie, diavol negru! Ie! Ie, satana! Ie! Learcă! Das ist Anneliese. Sie ist meine Tochter. Ihr sollt Freunde werden. Bitte? Hast du es für mich? Dar papucii. Papucii mei unde sunt? Ce vrei să umblu cu picioarele goale? Papucii? Sie heißen Papucii? Papucii, înțelegi? Papucii. Papucii, înțelegi? Papucii.
Sie sind Italiener. Sie haben einen schönen Namen. Papucci. Helmut, Helmut, mă îngrozești, ce e asta? Greșești tot timpul, m-am săturat de vioara dumitale anemic, încă o dată. Poftim. Ei, fii, fii, exersează-te. Bunul meu amic, Alexei Baturin, oaspetele nostru, ne-a adus din Basarabia un tânăr muzician care, după spusele lui, e în stare să uluiască, ba chiar să cutremure lumea. Citiți notele? Il ne conosce pas l'allemand. Nu-i nimic, luați loc. Sper în astă seară să vă fac o surpriză plăcută. Ich bin glücklich, gnädiges Fräulein, dass Sie es bestimmt nicht bereuen, dass Sie heute Abend gekommen sind. Das meine ich jetzt. Namen? Darf ich bitten? Ja, das stimmt in diesem Haus. Was haben wir heute Abend? Ja, dann werden Sie aber vieles, vieles erwarten heute noch. Das ist eine verblüffende Sensation. Na, endlich, Elise. Ich freue mich, so dich wiederzusehen. Du siehst heute aber sehr anschaumend aus. Ist das nicht greift der Elisabeth, glaube ich, war es nicht, wahr? Well, ja. Yes, I see it. Und Sie doch auch. Herr Baron. Know how to run the colony. The place is going to the dogs. Siehst du mich nicht? Ich bin in my time, I was in colonial administration. Every man did his job. Ja, ich höre sehr aufmerksam übrigens. Oh, ich glaube, ich sehe da einen Bekannten. Entschuldigen Sie, Herr Graf. Ja, aber Sie sagen, es ist das erste Mal hier. Gräfin? Oh, guten Abend, Elisabeth. Vi-l prezint pe bunul meu amic, Alexei Baturin, oaspetele nostru din Sankt Petersburg. Fire ardentă și impulsivă. Bitte, signor Papucci, bitte. Charles Berriot, concertul numărul 7 pentru vioară și orchestră. Iluminație cu gaz, roadele progresului. Thank you.
Würden Sie bitte nach vorne kommen. Was für ein großartiger Junge. Oh, wunderbar. Admirabile, super, optim, tinere, treci, treci. Da, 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 grozav, grozav. Ja, das kann man wohl sagen. Sehr schön, sehr schön. Meine Gäste, Mulk. Să trăiți și dumneavoastră. Guten Tag. Die Papiere, bitte. Danke. Gute Reise. Acasă, porumbielule. Poftiți? Basarabia. Ei, frate, luați-mă cu dumneavoastră. Eu nu mă tem de războaie. Nu. Războaiele le fac eu. Mă fac și eu husar. Eu nu mă tem de moarte. Nu mai spune. Să știți că nu mă tem. Prostii copilărești, palavre. Tu te-ai născut pentru lucruri mai mari. Umblă, frate, prin lume. Umblă, frate, prin lume și cântă. Și cântă și pentru mine. Igor, am plecat. Bună ziua, da, da. Bine venit.
Păcat că n-ați fost cu mine, furateilor! Ce faceți, băi, furisiților, băi? Uite și demoazelele! Stați-mă, furisiților, ce ați turbat! Prezenturi de departe! Asta e pentru dumneata, Nene Predă. Ține nuțe, du-i lui tata. Sucar, nu. Asta e pentru dumneata, tu și dochița. Oh, ce basma frumoasă. Ceea ce stela. Unde-i Leanca? Dă-l înapoi. Tu și dochiță, unde e Leanca? Leanca, unde-i? Leanca! Leanca! Unde-i? E dată, Leanca. Cui? La om de treabă, țigan ungur. Om cu aur la buzunar și minte la cap. La vânt, în lume de-al de tine, așa podoabe nu dăm. Ea n-a vrut! Ea a plus! Și, Stomo, n-ai fost de mult pe la noi. Du-te! Du-te la ai tăi! Cumpără-ți plug și cal și fă-te om! Sângele țiganesc cu cel moldovenesc nu pot a se împreuna. Așa vrea cel de sus. Pleacă! Du-te la ai tăi! Hai să trăiești, jupâne Mozes. Ascult, părinte, sunt numai ochi și urechi. Eu mă voi ruga într-o mila Domnului și ajutor ceresc, dar în treburi lumești, tot dumneata ești mai tare, jupân Levi Mozes. Iscodește peste tot. Trimite vorba până la capătul lumii. Mata ai oameni care pot să tragă și morții de limbă. Mata poți cei ce nu poate însuși Dumnezeu. Așa spun oamenii. Găsește pe Leanca. Tinere om, Dumnezeu poate multe, dar face puține. Levi Mozes poate puține, dar va încerca. Asta costă mulți bani. Foarte mulți. Jupân Mozes, eu fără Leanca sunt om mort. Ia banii ăștia. Ți-i dau pe toți cât i-am. Și o să-ți plătesc până la sfârșitul meu. Nu mai găsește-mă. Ziua bună! Jupân Levi Mozes. Sodoma, Gomora și cele 10 porunci. Jupân Toma Alistar. Hanga, Rahil, Cusea, Solomon. Hai de mine, Toma. Levi Mozes doarme. Ciupiți-mă. Levi Mozes visează. Ați crezut că m-am mutat în rai
Îngerașilor, că s-a zis cu Toma Alistar, ai? Mort ai fost și ai înviat. De câte ori până azi? Ei, ce-ați căscat gura? Fugă, fugă la treabă! Fuguța, fuguța, la treabă, la treabă. Munca nobilează pe om. Hanca, o țuică repede și nu uita niște măsline. Mergeți, mergeți. Jupâne Alistar, suntem foarte încântați să vă vedem în carne și oase. Mersi, madam. Vai. Când s-au adus jandarmii vioara, ai crezut că-s mort, Levi? Vai de mine. Așa clienți ca a ta nu mor, fără să întoarcă datoria. Știm noi bine cu cine avem de-a face. Datoria? Levi, iar n-am bani. La ora asta nimeni n-are bani, afară de cei care au. Vioara. Bravo, Moses. Asta e sârmă scumpă. De la Viena. Pardon, foarte scumpă. Levi, despre Langa, nimic? Nu vrei să te resemnezi, Toma Alistar. Ca să găsești un fir de nisip pe fundul mării, nu-ți ajung 100 de vieți. La asta te-ai gândit? Iată, de 20 de ani, va mai bine, și eu, și mata, facem tot ce poate un om muritor. Dumnezeu nu vrea să ne ajute. Poate până la urmă ne va ajuta? Mersi frumos, mamzel Hanca. Mamzelă. Auzi ce dulce spune badea Toma. Mamzelă? Curând o să te chem să cânți la nunta ei. Cu plăcere. Dar la nunta mea o să vii să cânți. Dacă veți binevoi să mă chemați, poftim. Din Sankt Petersburg, de la Marele Kneaz, cântam la Krestovski sat. Boceau boieri în jurul meu și strigau, Maladeț! Bravo, adică! Marele Kneaz s-a apropiat de mine, m-a bătut pe umăr și mi l-a dat. Plătești birul pe 2 ani și ți-ai partea mea tale. Restul îl dai pe iscoade. S-o mai caute pe Leanca. S-o mai caute. Auzi, Levi? Ajunge? Ajunge. Frate Toma, cu câți bani ai cheltuit matale pentru căutat, puteai să-ți faci 3 case și să mai cumperi o herghelie de cai arabi. Eu dacă mor și nu dau de Leanca, să știi că am trăit degeaba, jupând Moses. Mata, nu te supăra.
Dar n-am trimis eu iscoade și scrisori și la Segeșvar și Buda. Prin toată pusta ungurească am căutat-o. Și peste Nistru până la Crâm și la Cracovia, în țara leșească. Și la Sâr, pe malul Dunării, am dat zvon. Da, mata. Și până în ceasul morții am să o caut. Lasă! Fără de grijă! Ori mai vine ibănișorii la mine, pe toți îi dau până la unul. Numai s-o găsești pe Leanca, moartă sau vie, să dați de urma ei. Vine toamna vieții tale, Alistare. E timpul să strângi roadele. Bani albi pentru zile negre. Levi! Omul trăiește pentru o pasăre. E mare noroc să o vadă. E și mai mare norocul să o aibă în palmă. Eu, Levi, am avut pasărea asta chiar în podul palmei. Și când s-o prind, chiar atunci, în clipa aceea, mi-au furat-o. Viață, viață, legată cu ață. S-a rupt ața, s-a dus dracului viața. Ce bâzi, mă, în casa o? Ce aibă cu vie? Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Meștere! Cum? Da pe mine. Poftim, dar nu văd barba. Eu plătesc. Rade. Mă rog. Și banul este ban, și banul la putere, și fără ban nu faci nimica vere. Scărboasele ghioane. Uite, bă, și lipitorele, a? Banul este ban, și banul la putere, și fără ban nu faci. Se hrănesc cu sânge de om, măi, țigane. Vai de mine, domnul Toma, sunteți cumva bolnav? Poate punem lipitori. Măi, Solomoane, eu m-am săturat de lipitori până peste cap. Asta-i Șoilă, bucuria mea. Șoilă, cântă ceva pentru Badea Toma. Să audă Badea Toma, ce bravo-i Șoilă. Ei, ce zici? Bravo! Bravo, Șoilă! Foarte bravo! Să nu uiți tătă viața că însăși Toma Alistar ți-a spus bravo, Șoilă! Podoaba asta o să trăiască de 10 ori mai mult ca noi. Să-i stea în gât. Noi până dimineață ne-am cam dus. La muieri? Și la beții. E, ferească Dumnezeu. Cum se crapă de zori, plecăm la Mogilău. Și nu care cumva să vă cați prin crâșme. Cărați-vă.
Poftim. Celălalt. Ăștia sunt ultimii bani. Dă-i încoa. Te rog. Ia labele. Tom Alistar, 20 de ani la rând s-a căznit pentru plăcerea voastră. Ați tors din el toată vlaga vampirilor. I-ai dosit paralele. Ai călcat jurământul părintelui. Doamne, ce bădua! Nați-o, s-o dai ibovnicii din partea mea pomană. Stai! Pune sertarul. Stai jos. Stau. Ia, boierule, povestește. Cum o mai duc franțuzii prin Franța? Franțuzii? Păi o duc foarte bine. Foarte bine. Assalamu alaikum. M-ați chemat, stăpâne? Nu, adică da. Stăpâne, ce s-a întâmplat? Sus mâinile! Mai sus! Mai sus! Fața la perete! Trece alături! Trec. Mișcă! Mai repede! Acum te trimit în rai, slugoiule! Așa, să nu deie domnul să vă mișcați. Vă zboară creierii și vă mistuie vâlvătaia. Tare v-aș sfătui să nu vă clintiți. Eu-s blând ca un miel cu oamenii de cuvânt. Mută-mă ochii înapoi că ți-i mut eu. Jupâni Mozes! Noroc și pace, mâneile. Hai, zigodie tati. Hai, gloabă. Hai, tălăbine. Jupâni Thomas, nu-ți fară rău de ceas. Dumnezeu dă și Dumnezeu ia. Jupâni Mozes, cum răsar păcătoșii mei câte un picior la fund să mă ajungă la pod, la Movilău. Câte un picior la fund le dai, mata? Că eu, din treaba asta, pot să am numai pagubă. Plecăciune și respect, jupân Mozes. Alivar, dimazelă Busea. De ce, puicuță, mă chinui și singur? Mi se face silă, mi-e greață de chestia asta. De ei, de tine. Hai, dă-i drumul, că-ți storc sufletelul. V-am mai spus, cum credeți? Ai spus? Te-am eliberat. Hai, zburdă ca un miel. Hei, cum? Am fost numai doi.
acel ce a murit și eu. Vreți credeți? Vreți ucideți-mă. Dar asta e dreptatea și eu v-am mai spus-o. Serafime, poate îl desurubezi tu, voi, mocofanii, îl înțelegeți între voi mai bine. V-aș blahorodi, mai scump ca mâinile, un lăutar n-are nimic pe lume, nici ochii. Cu ochii vezi, cu degetul pipă-i struna. Dă-i drumul, Serafim. Să trăiți! De-acum, măi, ficioraș, precis că nu mai cânti. Să știi de la mine. Spun tot! Dragomir a murit. Eu sunt aici. Mai mult n-a fost nimeni. Numai eu. Singur eu. Și acel care e mort. Ucideți-mă. Dar eu nu-s vinovat cu nimic. Nu-s vinovat pe crucea mea, că nu, nu, nu-s vinovat. Hala, juca, braduțu! Că ăsta-i braduțu! Adus pentru drăguțu! Alistar, eu sunt Maria Manole, vara ta. Nu m-ai uitat, Tom. De aici, de pe măgura Răduceanului, mi te-au furat drumurile, frate, și te-ai abătut de la ai tăi.
Să trăiești, Coana Marie. Cu limbă de moarte m-a trimis un cheșu vasâi să te adun de prin lume, că-ți dă stâna lui și turma lui îți dă să nu mai pribegești. La voi acolo sus plouă cu tristețe într-una. Un cheșu vasâi vereți lasă ție muntele să-l stăpânești. Mie? Muntele? Să-l leg de căruță, să-l târi prin lume după mine. Frumos, Coana Marie, frumos, mulțam. Iată astă noapte de mine în vis un pitic și mi-a spus: apleacă-te, Tom Alistar. Și eu m-am aplecat. Iar piticul din nou îmi zice: mai apleacă-te, Tom Alistar, mai apleacă-te. Și eu din nou m-am aplecat. Iar piticul necruțător strigă la mine: încă, încă, mai apleacă-te, mai apleacă-te, Tom Alistar. Și eu m-am aplecat din nou. Iar el din nou strigă: mai jos, mai jos, mai jos, Tom Alistar, apleacă-te. Și eu neputincios mă tot aplec, mă tot aplec. Și când credeam că o să mă lase să mă ridic, să mai văd odată și eu lumea împrejurul meu, el din nou îmi strigă: apleacă-te, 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 Tom Alistar, încă, încă, mai jos, mai jos. Și eu mă plec, mă plec, mă plec și intru în pământ. Și în jurul meu se vede numai negru, negru și negru. Crăpișorii mei. Frumos vânat. Numai că rar pic. Semn rău. Ce semn rău, Tomo? Așa câștig ca în toamna și în iarna asta de mult n-am mai avut. Eu le simt de departe pe toate, ca fiara.
Hei, numai pe Dragomir și pe Velcu, fuga lor n-ai mirosit-o. Treaba lor, nici pe voi nu vă țin. Cărați-vă. Ce ai, Tomă? Nu știu, mi-e frig. Uite, Tomă, asta e partea ta de bani. Bani frumoși. Ăștia-s bani, mă. Eu, la viața mea, am fost plătit și altfel. Așa ceva. Ați văzut voi? Pe semne de la vreun împărat. Ai, iurea, împărat. S-o porți dingă după mine. Poate nu o să uiți să pui o lumânare de sufletul meu. Cât am învățat și eu niscaiva taine. Aici e birul bandei noastre, plătit pe 2 ani de zile. Documentul e scris pe numele meu, dingă. Ți-l dau ție. Arăți hârtia și spui că tu ești Tom Alistar. Sărut mâna. N-are dată. O pui când vrei tu. Pricepi? Pricep, cum să nu? Ei, i-a dat documentele. Ce-l faci mai mare peste noi, tăticule? A? Cel mai deștept ca lui? Da, tată. Mai deștept. Ești tu mai deștept ca mine, mă? Ăștia, fraților, ne zvântă de parale. Păi, tată, păi arătăm zapisă că biurul-i plătit. Nu merge, n-are dată. Hai, să ascundem instrumentele. Dar mutra ta de lăutar, unde o ascundem? Hei, tăticule, scoate lumânărică ce e, scăpăm bănuții, că doar am munci pe ei. Eu m-am săturat, măi, de prostiile voastre. Ce bre, o să fiu toată viața măscăricii vostru, eh? Mai scapă-ne odată, Tomă. Treacă de la dumneata. Mai fă odată comedia asta. Te rog, Tomă. Așa. Te rog frumos, Tomă. Așa. E, hai să-l. Adu lumânarea. Numai una nouă. Da, da. Ia mușeam. Așa. Ești careva viu pe aici? Ia vezi pe dincolo. Să trăiți. Care dintre voi e podarul? Podarul vine după amiază. Da. Soproane, unde te-ai pierdut? Păi și noi, dragă, îl așteptăm să vină. Munte cu munte se întâlnește, dar mite om cu om. Măi, Vasulă, tu ești din banda lui Tom Alistar. A fost al lui Tom Alistar. A murit săracul. Mai vă știu eu toate șmecherile, ca pe tatăl nostru. Păi, Toma asta al vostru a murit dizieși de orbe. Măi, băiețaș, măi, și chiar nu mă ții minte, măi. În stepele Bugeacului, acum un an în urmă. Păi eu sunt porucicul Iermurati. M-ai uitat, măi. Atunci tot cu mortul mi-ați scăpat de plata birului. Dar noi nimic.
De data asta, măi fasulă, va cam țecat apa la moară. Am țărcat bălaia. Acușica. Se ține zdravă la fruisitul. Vedeți, eu am zis. Soproane, ai avut dreptate. E mort de tot. Al naibii mai ești. I-ai dat gata. Tare ești, tată. Ești de cinstit, tată. Scoală, scoală să bem. Hai scoală, Tomo. Tată! Tomo! Tată! De ce nu bat clopotele? Noi doar v-am plătit. Și vom mai plăti dacă trebuie. Nu vine popa. Nu se cade. Voi sunteți batjocura lui Dumnezeu și a oamenilor. Vi sufletul negru de păcate. Eu, dacă plătiți, merg. Domnul Dascăl, și acolo tot un nou tarzace. Ăla? Ăla o cânta din trei pistoale și un junghier, mare tâlhar. Tăia buierii și le bea sângele. Radu Negustin, urția Domnului. Radu Negustin? Eu zic că e bun. Așa-i, Dascăle? Tâlharii și lăutarii. Frumoasă pereche. Slobozește-l, Doamne, de păcate pe robul tău. Taci, Dascăle. Veșnica lui pomenire. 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 Șatra ungurească, cu țigani putrezi de bogat, bă!
poștă de la Cracovia, scoală, bă, miroase chilepiră, pricopseală. Bag eu piciorul în poșta voastră. Dobre, popačno, dječje prirode, žeće listicu. Lume, lume! Valzur de la Viana, canzoni italiene, imnului Panivol Buneparti și marșul pompierilor turci, Ciardaș și Cazacior. A la noi, la Limina, lume, lume! Aici, la Hanul Trei Pistoare, cu ajutorul Domnului și Duhul scrincilor noastre, lecuim oameni de boala dragostei, de grețuri și ipocondrie. Avem cântări care ajută la duplicatul mâncărilor și băutul vinurilor. I-ai căzut cu tronc. Moje uszanowanie, panie. Moje też. Vici la rupte stiga. Da să-ți ghicesc, gagelule. Dumnezeu să-ți dea noroc. Lasă-mă pe urmă. Că tare ești frumușel. Păi să spun, ce o să ai la viața mă tale, la gândul mă tale? Băi, mănăile, de unde ai luat tu barfa asta? Am dat 3 crei țarpi. Jumătate papagal, jumătate mareșal. Să moară de zaviste cine te-o vedea. Lume, lume! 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 Lume și popor! Toma Alistar și banda lui vor precuvânta din scripcă! Lume! Lume! Cântări de patimă pentru domniile voastre! Doina lui Toma Alistaru! Lume, lume, nu jeliți câte un creițar pentru Toma Alistar, că-i cel mai mare lăutar. Sărut mâna? Oaspiți dumneavoastră, nu jeliți câte un creițar pentru Toma Alistar, că-i cel mai mare lăutar. Unde-i Toma Alistar? Eu sunt Toma Alistar. Tu ești Toma Alistar? Te-aș trage câteva pice. Păi ce? Dumneata crezi că în toată lumea e un singur Toma Alistar, da? Da. Băițaș, tu l-ai văzut măcar vreodată? Dacă nu mă crezi, ascultă. Știi ceva despre el? Thank you.
Eu nu plâng. Cine ești? Leanca. Nu e adevărat, ești căruntă și bătrână. Ia pasărea asta. Ți-o dăruiesc. Ia-o. Hai, du-te.